să mănânc mai sănătos, să fac sport, să mă las de fumat, să mă odihnesc mai bine, să nu mă mai stresez. Probabil că sunt angajamentele care apar cel mai des pe listele de la finalul oricărui an, însă majoritatea rămân doar la stadiul de dorințe. Se întâmplă așa pentru că le lăsăm suspendate într-un spațiu neclar, abstract, fără un plan concret de acțiune. Sunt dr. Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit și în acest video mi-am propus să-ți vorbesc despre cum să-ți faci planuri realiste și să le pui în practică. Înainte de a începe, nu uita să te abonezi la canalul Superfit. În loc să-ți propui marea cu sarea când vine vorba de sănătate și nu numai, e mai bine să faci pași mici, dar siguri. Și cel mai important, să începi de azi, nu să amâni startul pentru anul viitor. De obicei ne gândim la sănătate ca fiind legată strict de latura fizică, însă la fel de importante sunt latura mentală și latura emoțională. Cele trei se află în strânsă legătură, iar un dezechilibru într-una dintre ele se răsfrânge și asupra celorlalte. Așadar îți propun o serie de acțiuni concrete pe care le poți face fără prea mare efort ca să ai grijă de sănătatea ta pe toate cele trei planuri. Poți aplica acest model și pentru alte rezoluții, împărțindu-le în activități precise pe care să le faci fără prea mare efort. Alege un singur element din listă și fă acum primul pas în direcția respectivă. Începe să ții un jurnal alimentar zilnic în care să scrii ce mănânci la fiecare masă, dar și emoțiile asociate. Alege unde vei ține jurnalul, pe un caiet sau în online, decide template-ul pe care îl vei folosi și personalizează agenda sau fișier Word sau aplicația aleasă. Gândește-te și dacă vei include fotografii sau doar vei scrie. Pune-ți remindere pe telefon sau alege un loc potrivit pentru jurnal ca să-l ai la îndemână. Dacă te ajută, poți împărtăși decizia unui prieten sau unei persoane cu care locuiești, rugând-o să-ți reamintească despre această activitate. Începe să scrii de acum, nu aștepta anul viitor. Mergi la masaj sau kinetoterapie. Cere recomandări de la prieteni sau caută pe Google centre de masaj sau kinetoterapie pentru relaxare, detensionare sau îmbunătățirea posturii. Realizează o listă cu rezultatele. Alege primul loc de pe listă care ți se pare cel mai avantajos ca locație, costuri și servicii și fă-ți o programare acum pentru perioada următoare. Dacă ai fost mulțumit de prima ședință, continuă. Dacă nu, treci la următorul loc din listă. Fă-ți analizele și controalele medicale anuale. Scrie toate analizele și controalele medicale pe care vrei să le faci și notează la fiecare clinica unde vrei să mergi. Interesează-te cât costă fiecare de pe site sau sunând direct. Alege o perioadă în care ești mai liber și notează-ți în agenda cu câteva zile sau săptămâni înainte să suni pentru programări. Scrie în fiecare zi 3 lucruri pentru care ești recunoscător. Alege locul unde îți vei nota motivele de recunoștință. Poate fi o mini-agendă dedicată, un document pe laptop, un spațiu în jurnalul personal. Scrie acum primele 3 lucruri care ți-au adus bucurie în ultima zi. Setează-ți un reminder zilnic pe telefon, de preferat seara, ca să-ți amintești de această activitate. Bea mai multă apă și mai puține băuturi cu zahăr. Găsește alternative mai sănătoase la sucuri, cum ar fi apa infuzată cu fructe și plante aromatice, limonada cu miere sau ceai de fructe, plante ori condimente. Alege o sticlă în care să ții mereu apa, ceaiul sau limonada și ia-o cu tine la serviciu. Ține mereu aproape pe birou recipientul respectiv și bea din el. Învață să gătești 4 rețete sănătoase pe lună. Caută pe internet mai multe rețete de preparate noi, interesante, pe care ți-ar plăcea să le încerci. Foarte important să fie ușor de pregătit și să nu ai nevoie de ustensile complexe. Alocă pentru fiecare lună din an câte 4 rețete și notează-le într-un loc accesibil. Fă lista de ingrediente necesare pentru cele 4 rețete din prima lună, vezi ce ai și ce trebuie să cumperi. Mergi cu lista la cumpărături, dar după ce ai mâncat. Pune-ți reminder la finalul fiecarei luni să faci cumpărăturile pentru rețetele din următoarea lună și alocă-ți în agenda inclusiv timpul necesar pentru gătit. Fă exerciții fizice acasă. Caută clipuri pe YouTube cu programe scurte de antrenament pentru acasă, potrivite nivelului la care te afli și pune-le într-un playlist. Alege antrenamente diverse care te atrag, de exemplu yoga, pilates, exerciții de forță, stretching și care nu presupun accesorii complicate. Planifică zilele și orele la care vrei să faci exercițiile și trece-le în agenda. Nu trebuie neapărat să-ți propui din prima să faci aceste exerciții zilnic, dar stabilește de la început câte zile pe săptămână le vei aloca și ține-te de program. Sper că aceste idei ți-au fost de folos. Lasă-mi un comentariu în care îmi spui ce ți-ai propus tu pentru perioada următoare. Și nu uita să te abonezi la canalul Superfit și să ne urmărești!